Salutare, prieteni! În acest videoclip am să fac tratamentul la vița de vie, adăugată la masă. Deci vă spunem cum să fac tratamentul cu nisorun. Deci, nisorun se pune 5 grame la 10 litri de apă. Și șavit 20 de grame la 10 litri de apă. Prima dată o să cântăresc nisorunul. Cântarul este la 0. Deci am cântărit 5 grame de nisorun. O să răstorn direct în pompă. O să pun pauză ca să cântăresc și șavitul. Am cântărit și 20 de grame de șavit. La fel o să o pun în pompă și o să pun 10 litri de apă. Vedeți că am lăsat fita direct aici ca să nu treacă grăunții de la șavit nedizolvați. Vă spunem că o să fac primul tratament, deoarece vedeți aici că pe aceste frunze deja acarienii au început să-și facă prezența. Stați să vedem să dă pe spatele frunzii, se poate vedea mai bine. Deci se vede că acarienii și-au făcut prezența. Acesta este soiul Italia. Deci la soiul Italia, acarienii și-au făcut prezența. În rest, văd că este ok. Dar o să fac tratamentul la toate. Aici le-am plantat acum, deoarece făcuseră rădăcini și le-am pus în petru cu pământ. Aici am soiul Souvenir, Perla de Xaba, aici sunt fără sâmburi, iar aici este muscat poloschei, nu, muscat hambur, scuzați. Deci aici este muscat Hamburg. Da, muscat Hamburg. Deci cam așa arată acum la mine vița de vie altoită la masă. Vă spuneam că o parte din ei sunt altuiți recent și de aceea acum vedeți că acum începe să spargă mugurașul. Vedeți și aici la fel. O să pun pauză ca să pot să pun apă în pompă și o să le stropesc, deci primul tratament. Și urmează, când se va încălzi vremea, să pot să le plantez afară în curte. Deoarece o parte din ele au făcut rădăcini. Acestea de la geam văd că nu au, deoarece muscat poloschei este un soi care este foarte rezistent la făinare și acarieni. Aici am red globe. Acolo este tot la fel muscat Hamburg.
Deci o să pun o pauză, să pot să pun apa în pompă, să fac prima stropire la vița de viat de la masă. Și așa cum v-am spus, o să fac primul tratament la vița de vie. O să dau drumul la pompă. Să vedem cum bate jetul. Stați să-l fac să pulverizeze fin. Îi voi strânge piolița de aici mai mult. Și o să dau bine și pe sub frunze. Deci acesta e primul tratament care îl fac la vița de zi, am trăit la masă. O să dau pe toate chiar dacă nu au frunze. Este bine să dăm și pe coarde. Nu avem chiar dacă cade în apă, oricum apa o să le schimb, să pun alta. Deci vă spuneam că am pus 5 grame de mixorum la 10 litri de apă, amestecat cu 20 de grame de șavit. Ambele le-am amestecat împreună. O să pun o pauză și o să le scot și pe cei de la fereastră, să le stropesc pe ele preventiv. Am scos și pe cele de la geam. Muscat poloscheiul, se vede după frunză. Vede ce bine s-a dezvoltat. La fel și acesta. Cred că are 40 de centimetri acum. Deja a depășit aici nesterul de susținere de gutui. O să le dau și doar o stropiară acum. Deci este prima stropire la vița de vie, am toit-o la masă. Primul tratament. Tratamentul l-am făcut cu mixorum și șavit. Stați puțin să strâng aici mai mult, să pulverizeze mai bine.
Deci vă spuneam, n-a venit ca apa, acum o să schimb apa. Deci chiar dacă curge un pic în apă, nu are nimic. Deoarece o să le schimb apa, o să pun alta. Important e să le fac bine tratamentul. Să băgăm și poate să-mi frunze puțin. Cam atât ajunge. Vă mulțumesc pentru vizionare și dacă videoclipul v-a fost, informațiile v-a fost de folos, vă puteți abona la canalul meu. Sănătate, numai bine, la revedere!